Salutare tuturor! Eu sunt Cactusaian HD și astăzi jucăm Sky PvP. Sunt alături de The Dark Angel Salutare! Bună! și No, bun, hai să stai. de Full Diamond și let's go! Let's go to the middle beach. Opa! Ia de aici. Pa, Oh, i-am plecat. I-am plecat, o să mai iau ender pearl-uri. O să ia ender pearl-uri eu. oh my god, era cumva un hacker. Ia Vezi că stai e și 10 la cât filmezi? Un sfert de oră? Nu știu. Ok. Haide Stai să luăm... hacker, mă. No, bun, hai să luăm... Ia uite mă, ia. Ce? Zic, hai să luăm poțiuni. Hai la aia de end. Ia. Ce vrei mă tu? Să... Ia uite mă hackerul. Cum era cu el. Am uitat ender. Oh my god, fugi. Oh my god, fugi. Asta... Dacă mi-au poțiuni de strength. Arată și mie unde sunt ca... Oh my god. La Am end. murit. Ai murit? Nu. Oh my god. Oh my god, ce? Oh, m-am băguit. Oh my god. Ai tic verbal cu oh my god. Fugi. Unde ești ca să mi te ajut? Sunt la spawn. A, uite, te văd. Ce e asta? Vino pe aia de end. Na, bă, dă cu ender pearl. Nu am. Vino cu bă. Bă! Mă panichez prea tare. Așa, ca să știți. Nu! N-am camar. M-a bătut. Gata, am venit. Haide. Unde ești? La end? Mă duc și eu. Nu mai sunt nicăieri. Taci mă, Andrei. Am muncit jumătate de oră degeaba. Da, pentru Uite. să te enchantezi putere. Sabia! Du-te, bă! Nu mai joc. De ce, mă? Am stat jumătate de oră să fac iteme și acum mor de nervi eu din cauza un prost. Aici sunt O, bă, care pe. armura. A, da, aveți serverul în descriere. Dar să nu uite nenea. Cactusaian să pună. Hai. Ce? Arunc cu mereu pe voi. Nu arunca, bă! Du-te. Arunc cu... Da, bun, hai că încerc și eu să vin la tine. Hai la end. La end? Da. Cine a tras așa, mă? Am văzut o săgeată tras pe lângă mine. Nu era săgeată, era ender pearl-ul meu, cred. Hai la end. La end, man. Mai. Bine, mă. M-a bătut. Nu m-a bătut. Au. Oh my. Oh my god. OMG. Parcă ziceai că eu am așa. Nu, de zi la mișto. Alo, nu face nimica. Ce vrei, mă? M-a văzut și nu face nimic. Ia uite, mă, ia. Era să-l bat pe unul, dar nu mi s-a... Hai la end. Oh my god, m-am dus în fața lui ăla. Come on. Hai la end, my friend. Gata. Hai cu niște mai multe mere OP că am nevoie. Să mănânc, că mi-e foame. 1 și... Cactusaian HD, uite, vino aici sus pe chestia asta. Asta, n-ai. Ale knockback 2, dă și mie mere OP, bă, stai! Dă și mie mere OP că mi-e foame. Ia. One in the foam. Da, am. Ai o sabie? Nu. Nici de fier? Am Uite, aruncat unde. hop. Nu, am dat prea departe. Hop. Uite aici. Nu merge să arunc. Așa. Și uite de aici. Troll. De aici ai poțiuni de strength. Da? Da, eu zic să nu faci parcurul, că mai bine te duci direct. Ce vorbești, mă? Că la fund. După Enderpearl. Aha. Aha, am căzut iar. Ma, s-a auzit telefonul? Nu?
Scuze. Orice ar fi scuze. Și da, trebuia să dau teza mâine, dar nu o dau. Muhaha. Eu am dat. Bă, ce-ai, bă? Ai anti-knockback. Da? Nebunule, stai pe bloc. Era Bine. să cad. De fapt eu am dat în fine. Ce? Hop. Mersi. Da, eram. Cream că nu le vrei. Nu neapărat că nu le vreau, dar ca să am. Se pau. Hai că mă las spawn să-mi iau și kit-ul ăla de începător. Unde le vedem? De fapt, hai și tu la spawn să coborăm o dată. Ce kit? Ăla de zale. Ah, Și sabie și chestii. De fapt, îmi iau de diamond. Ce mă mai chinui? Că tot am atâtea diamante. da? Da, n-aș vrea să dau partajare pentru că n-am chef cereri de prietenie. A venit asta prost. Ia uite-l, mă, ia. Ce vrei, mă? Eram eu full diamond și eu vreau... A venit unul să mă bată. Hai că mă fac full diamond imediat. Am Am luat eu de-astea de chain acum. Mă fac full diamond. Oricum Așa. te-ar bătea pe tine. Că am destule diamante și știu unde sunt, deci nu nicio problemă. Și, păi eu nu știu. Oh my god, a venit unul? Ce l-am omorât pe asta? Cred că s-a speriat, sărac. Bere. Cred că s-a speriat băiatul ăla. Ia, vă bate singur, bă? Băi, ăștia, băi. Ia, hai să pleci și tu. Am plecat, amândoi. Așa. Era să cad. Bă, Era Nel. unul acolo. cactus. Oh my god. Prost. Am murit. Cactus! Da. BRB. Uite-te pe Skype și o să afli. De ce BRB? Bine. Lol, am observat. Sau nu? Nu. Încă. O să mă dau pe mut. Hai că mă duc ca să vin mai repede. Plecat. No, bune, BRB și vin imediat. Cam 10 minute. Sunt la minus 2000 de blocuri acum și nu mor. A, da, apropo, zic o chestie. Să nu închizi, să nu închizi. O să rămân pe mut. Ok? Da. No, bun, BRB. Nu știu ce să fac acum. Nu-mi ia. Pierd armura. Chiar dacă nu avem nimic pe aia. Bun. Sabia. Gata. Așa. Acum ăsta e ender chest-ul meu. Blocuri de diamant. Mereu pe. Armură enchantată. Cărți. Săbii. Da. Obișnuit. Oh my god. Mi s-a buguit. Așa, perfect. Da. Asta aici. Așa. Mere. Un arc. Săgeți. Cărniță. Da, și haideți să facem PvP. Trebuie să iau... Op.
Serverul pe care îl joc acum o să fie în descriere și are lobby-ul ca Mineplex. Și nu prea e nimeni acum, dar asta e. Oh my god. Așa. Da. Ce e asta? Blocuri de gold. Dar nu am ce face cu ele. Așa că facem un mic event. Puteți să-mi spuneți în comentarii ce vreți să mai joc. Event! Așa, luați de aici. Chiar dacă nu vă trebuie. Buți. S-a despawnat. Fix când am vrut să iau. Ce vrei, mă, tu? Și nu ne trebuie nimic. Da, bine, ok, ne-am dus direct. Nu facem nimic. Da, bravo, mă. Face el cu diamond-ul. Mai șmecher el, mă. Dacă are să dea. Măcar să-l văd cum face. Eram sigur. Dacă vreți să jucați, puteți. Dacă vreți să jucați, vă dau link, vă dau IP-ul. Head. Bă, să nu cazi, mă. Așa. Dai, nu! Gata, mă? Da, mă. Și eu. Ce, mă? Mai vrei? Mai am regen. Perfect. Haide, bă, odată. Normal că ai temere.
ce nu? Adică să merg acolo? Oh my god, oh my god. Am văzut pe aia tineri. Trebuie să-i... Ah, nu. Ia uite-l mă, ia. Ui! Oh. Oh! Fix. Ce? De ce au ieșit de... Oh my god. De ce au ieșit de pe server? Mai bine să ai mai multe ender pearl-uri. Așa. Da, nu prea e nimeni ca să se bată. Așa, am dat perfect, cred. Am fost sigur, oh my god. Chiar a fost greu asta. Da, e mai greu cu ender pearl-uri. Și apa insula asta trebuie să fie așa. Aici XP. Da, armura e cam făcută așa. Spawn. Da. Deci cam atât a fost cu episodul de astăzi. Eu am fost Cacosaian HD și am jucat Sky PvP. Și sper să vă placă. Nu uitați să dați like și subscribe. Pa!